coroa pe scenă urătorii de la ansamblu Izvorașul al orașului Viteni, conduși de domnul profesor Dan Matache. Hei, și stitul gazdă! Primiți capra din Viteni? Primiți sau nu primiți? Hai cu capra în ogradă, ai oameni buni! Thank you.
We'll be right back.
și-am zis, verdi foi de tei, i-a intrat moșneginei. Thank you.
așa am ajuns la dumneavoastră. Păi ce vă urăm la fereastră? Păi la fete de meritor. Păi cum nu găsești în alțar? Păi o intratoare zunghi. Piuți ca sil dischim. Păi rușine din Spania. Păi Sania s-o răsturnă, pe urșii mei o leșină, pe nebuzelica mă, pe și-o leșină ditor. Păi nu știu că e s-o bucată urșii mei o dinoche, așa la mii o cură de arbă verdină, că-l găbe din bănuță, să ne dăm în igurii, nu mai găb. Păi dacă eu l-ai zis când tăia le arbă verdin, va calca. Păi sunt scoale troajoi de dimineață, câmpii rouă, câmpii șață. Copacul cu 99 de căci, unde știi cât e zboară. Păi să-i dai coaja la o parte, să-l mâniști pe jumătate. Păi și dacă mai știi ceva, să mai spun la barba ta. Păi nu știu, domnii, ce să-i fac, să-i o sânzi din la cap. Păi din la cap, din la chișoare, ia mai te că ursul mare. Păi martinică, puișoria, picior, pisni, picior, din măta să-ți fii doar și mornei câte o măr. E, mai sus, mai sus, mai sus, așteptiți pe tine răspuns. Păi stau în ursule, chișoare, păi și văd cât ești din mare. Păi făneau, făneau ca să-i placă. Păi pe o vacă și doi boi, să ne iubim amândoi. De drumul se mă duc, gospodari, dacă nu vă supărăm, vinim iar să vă urăm. Cu ansamblu izvărașul, noi urăm satul și orașul. Și omorâ întâi primarul, pe urmă tăt gospodarul. Și o izâși pentru tăți care s-aici, și mai mari, dar și mai mici. De la șii cu țâța în gură, până la șii cu barba sură. De la șii cu studii înalte, până la șii cu sapa în spate. Viorelii clopoței mai sunați din zurgalei și strigați odată, hei! Apoi foaii verdi trei haldani, ia ca o trecut doi ani, de când n-am urat pe bani. Și un an dacă mai stăteam, de urat cred că uitam, că așa-i obișei la sat, de la bătrâni învățat, în ajun de anul nou, să zicem de bun și rău. Și am venit aici la voi cu ceva capri mai de soi, și o sta vara prin păduri și toamna pe tocături. Trei negri, două cornuti și una-i cu ste în frunte, alta-i starpă de trei ani și joacă prin sat pe bani. Și-am zis verde foie de tei, strigați de tenari, nei! Apoi uite aici stai murguneu, el muncește și eu beu, el trage la lemni grele, eu trag sara la măsele. Două babi mai gheboase și să țin că sunt frumoase,
și un moșneag mai cracanat, tari greu i-am adunat. Mai avem și doi județani și la urmă așteaptă bani și o șatră de puradei așteaptă colașii ei. Și apoi cât o stați și vă uitați, să nu uităm de muzicanți, că i-am adunat mai frate și mai bun din patru sate. Chiar am unii sărbători și mai mândri suflători. Și pe la anul, dacă n-o și rău, vinim cu răutari din Chișinău. Mă lig cu bureți încă o dată, mai băieți! Dar greu tare au mai fost bădii și coiastă pandemii, că am un doi ani din zâni și avanchina n-au fost bine. Aproape de anul nou s-o găsit un virus nou, de pe un laborator scapat, ori de la liliac strecat. Și cât ne-am uitat în jos și în sus, mască cam la test ne-au pus. Țăranii se spală pe mânuri de doi ani și bogat se spală bani. Grea treabă, măi frățuarii, ne-au bagat în izolare și s-au cumpărat o săptămână numai drojdii și făină. Umbla poliția prin sat, noi mai mult în casa am stat. De la 10 până la 8 și-o leacă, ca găinile poiată. Murătuși și castraveți încă o dată, mai băieți! Și uite așa noi cât am stat și pe la televizor ne-am mai uitat. Ne-am uitat cu tățul la vulpița, cum își ridica fustița. Doi analfabeți de la Vaslui, în burii cu Bucureștiului. Lumea în țară tot bârfe, audiența se mărea. Și pe acolo cât o stat, multe parale s-o mai dat. Din rușunea lor flecăi mai strigați odată, he! Și din toamnă, frățuarii, s-o dat drumul și la vaccinare. C-o ieșit așa un act, musa-i să și înțapat. La mol să intri dacă vrei, ceava haine ca să-ți iei. N-ai voie nici să te uiți, hârtia din o prezinți. Și nu mai ai voie sara, nici la mândre în sat, dacă nu ești vaccinat. Și uite așa, în izolare grei, treci și tinereța mei. Șepte dealuri, șepte voi mai strigați odată, hă! Dar în vară ne-ai faci un plan, la stână să merg șoban, să pazesc neluțele, să stau cu mândruțele, că oile trebuie purtate și mândrele salutate. Și-apoi te-am un vine un gând să-mi iau casă și pământ, să-mi iau car cu patru boi și o mândră cu buze moi. Apoi două mieri, două pieri, două buze sub țărei ca să mușc sara din ei. De pe munt și de prin voi prindiți fete de flacăi, tot cu foc îi sărutați și cu mine, hai strigați! Și-am zis verde, bob năut, școala de acasă s-a făcut. Copchilul în fiecare dimineață pune telefonul în față. El intra, se conecta, după aceea mai pleca, ori își punea și mânca. Câteodată se mai lua curentul, mai cica și internetul. Și-apoi cum să faci tu performanță, că nu-i școală față-n față. Să vezi elevul și fașii, de să uite încolo-n coașii. Și-o să crească să vedeți numărul de analfabeți. Și din toamnă, frățuarii, ai cu testul atestat de două ori pe săptămână, ca să și treaba bună. Alții se testează mai simplu, mă băieți, să apucă să stuchească pe păreți. Mă molim cu unturi, am mai dat și voi din gură.
foaie verde, portocale. Am avut campanie electorală și pe fiecare gard vedeai câte un candidat. Alții s-au plimbat în lung și în lat, să aduni electorat. Alții se vroiau primari în țară cu școala profesională și care până ei erau șomeri, alții se țin mari consilieri. S-au bătut cu pumnul chept până au ajuns în parlament și acolo ceva s-a întâmplat, deși ei de jos parcă uitat. Nu-s bani de alocații de salarii, dați de pensii speciale. Prețul îi cresc tot mereu, vai de ghet salarul meu. Și apoi ies pe la televizor sare de sare și spun că nu-s parale în țară. S-o șertat și s-o spădit, până la urmă s-o unit. Dar păi frunzuliță dintre nuși, așa-ți vine să te duci și televizorul să-l arunci. Și iar merg în triscaieți încă o dată, mei băieți! Și-am zis, verdile nu scap, tare multe s-o schimbat, aici la litei în sat, de când eu n-am mai urat. O mare apărut ca peste noapte vreo două restaurante din economiile strâns într-un an ori dintr-un proiect european. Te duci, îți pune mâncarea pe masă, nu mai cheltui bani acasă. Am zis verde mărgărit, chiar și butelia s-a scumpit și apoi tot mâncând în sac și las și mânii am depășit suta de chili. Am zis verde foailate, mai chiuiți odată! Ei, și-apoi din arma aia zâni bunii și-al și-o scos machiaj pe lumii. Castă vară într-o dimineață am luat-o pe una în brațe și când stăteam noi atunci așa o început tarea ploua și machiajul se dușea. Dar atunci și strâșinii mai se fac infarct bădinii. De sub farde și-o în față, zicei că-i moartea în vacanță. Și-altă modă și-o ieșit pe la unghii de vopsit. Li vopsesc, li desenează și pe Facebook li postează. Să vadă că rășii mai mândri în țară, dacă te urmă nici nu se mai spală. Șepte dealul, șepte voi încă o dată, ai mei flăcări! Apoi foaie verde le-am sușit, lumea în sat s-o fudulit. Nu mai vezi unul prin sat, mersul pe jos s-o desfințat. Cât pe afară au plecat, tăți mașini și-o cumpărat. Oricâți bunii, ori tigăi, cumpărați pe 2 lei și lasă pe drumul ei. Foi verde, foi de mac, mai strigați fie în cap! Și-amul la sfârșit de ani, să-l urăm pe domn primar, că s-o plimbat în lung și în lat, de-o primit încă un mandat. Grădinița nouă e aproape gata, lipsește gardul și poarta. Și ai grijă cum ștergi praful, să nu vină iar anaful. Să din el l-a întrebat câți metri de perde s-o cumpărat. Metru de var cât o costat sau ceva termopanii de schimbat. Și spune-mi dacă ai vopsit ori nu în culoarea partidului. Și te-ai vedea eu și-i făcea culoarea de sus când s-o schimba sau rămâne tot așa. Apoi frunzuliță dintre nuși, spune-mi ce-i să faci atunci două grădiniți când s-or porni și nu mai avea copii. Să umplem casele toate, o mădușii de prin sate și iar verde voi de tei strigați tenarii mei!
Păi frunzuliță de un alun, ce-ai făcut-o de Crăciun? Eu îți spun că n-a fost bun, a fost spectacol în sat, pe noi nu ne-ai anunțat, nici pe Facebook n-ai postat. Și s-a început ca în tătanu, cu fanfara lui Costică Stăușanu. Cei de urători din șapte sate și soliști cum scrie în carte. Și-am zis verde trist, caieți încă o dată, măi băieți! Și de-a multe ori m-ai întrebat, dar nu degeaba, ce-i cu drumul spre Suceava? Că de-o vreme știți și voi, arată ca la război, asfaltul tătii crapat, câte un podeț îi mai străcat. Și așa bine se lucrează când se doarme la anează. Pe unii trebuie să mergi cu trișorul, crește lobă de mohorul. Și de tot așa o să mai meargă, la vară ne-aș lua o vacă. Să meargă înainte ca să pască, muncitorii să muncească. Și atunci drumul sigur se va termina în anul 4000 și ceva. Nu mă ligă cu un tur, i-am mai dat și voi din gură. A cu foaie verde de sus ai, cu angajările cum stai? Și posturi s-or mai scoate la concurs și ordini mai vin de sus. Că te-ai lăudat prin sat, de sala de sport te-ai afucat. Și-ai făcut o groapă mare, pur mai lăsat-o mai moale. Și-o-i mai zici în urătură, că ai promis și-o casă de cultură. Dar s-o faci mare, să încapă mulți, să meargă de făcut și nunți. Că-am zis verde lemn uscat, de m-o-i vedea odată însurat. La nuntă chem jumătate de sat, să se știe că-s bărbat. Și-am zis verde trist, caieți încă o dată ai mei băieți! Și ea spuneam-o la sfârșit de an, nu cumva ești neam de rotunjean, că acolo canalizarea ai terminat și ai pus chiar și asfalt. Și din ninge sau de plouă, sau de dă mai multe rouă, puneți și-ți din în buzunar, ai cu ele la primar, că doar el e vinovat, dacă o nins sau o plouat. Și-am zis verde foailată, i-a mai chiuit odată. Și-apoi tăti încoași domnul vici, și-am pe suflet tățoi zeși. Anul ăsta și-ai munșit, pe la și proiecte te-ai mai chinuit, fiindcă văd că ai mai slăbit. Și cu drumul din la gare, trec pe el sare de sare. Și din dă o ploaie bună, trebuie să-mi iau cizmii de gumă. Canalizarea pe humării s-a făcut, dar a rămas ca mult pământ. Și la rectificarea viitoare, poate găsești bani de asfaltare. Și ai mai trimis oameni prin sat, cu o hârtie la semnat, ai promis pe sub mustăți că ai să aduci gazul la tăți. Și de comentează cineva conserve de fasole, tu ei da. Și-am zis verde trist, caieți încă o dată ai mei băieți. Ai și vorbea lumea până ieri de doamna Șoșoacă din Liteni. Și-o umbla pe tății drumurile să aduni voturile. Și atâtea pliante o dat, cu o lună lemne n-am mai cumpărat. Și apoi când se enervează, intră pe Facebook și postează. Bacă ceva nu-i bun, bacă-i prea mult praf pe drum. Bacă știe și ne fură și nu mai dă nume, oricât prea mult bani pentru costume. Dulceață cu biscuiți, i-a strigat să n-adormiți! Și-am o câteva luni de zile, oase și tractoare pe la fermierul Vasile.
Și-am iar verde de sus ai, o zis că noi mari bai, la vară și-o mai faci un hambar, că doar ari și în primar. Și de-a mucam într-un an, mai așteaptă un proiect european, ca să-și facă pe la el îmbătătură, chiar și un târg de agricultură. Și ia mai dat și voi din gură! Și-o-i mai zis și de-a mole cu țică, și de-a nostru domn Fănică, și se plimbă în lung și în lat, cu telefonul a filmat, de cât balastru s-o carat, și cât din el o și furat. Ori merge pe drum înșet, și se pune în direct, și-apoi ia ascultă bine, nu mai tot umbla, c-o vine și vremea ta, când siretul o s-a ca. Și ar verde foailate, mai chiuiți odată. Și-apoi pentru anul care vine, să auzim numai de bine, salariile oleacă să mai crească, prețurile să nu se mai mărească, să nu mai faci gauri în buget, când plătești factura la așet. Ca să vară l-am sarat, tare m-am mai bucurat, când s-a oprit apa prin sat. Și mă gândeam că o să vină la robinet și am avin sau tescovină, dar era apă cu rujină. Și să mai mărească o leacă pe la corpul B, măcar cu niște OSB. Un sat de var și cu un colac, să se mai lucreze la conac. Eu pe acolo cât am mai trecut, erau trei căpri la prăscut, mai era o vacă triponită și o ușă în față trântită. Și mai spun eu un tătanu, să crească și bugetul la ansamblu, că dacă noi mai îngreșe cumva, încă mie și noi mai încăpea. Și ar verde triscaieți încă o dată, ai mei băieți! Și-apoi pentru o iastă urătură, să-mi dați plata pe măsură, să nu mai iasă vorbi, am o traistă ca a popii. Și-apoi vă uitați câte-i dimarii, vă catați prin buzulare și s-o umpliți cu parale. Să-mi dați și un butoi divin, că nu se știe când mai vin, poate și ceva cârnați, că suntem cam nemâncați. Și o chelă de rachiu să mă încălzesc și gâtul să mi-l clătesc. Am zis chiar de tribostani încă o dată, băitani, la anul și la mulți ani! Bună ziua și bine ați venit! Să știți că cu toții vă așteptam. I-am văzut și pe ceilalți care au urcat pe scenă, dar să știți că în primul rând cu toții vă așteptăm pe voi. În primul rând, vreau să vă mulțumesc. Și cine poți să te iei în căruță, decât prietenii? Domn profesor Matache, vă rog un pic. Domnul vice, hai că ești pe Matalite ora. După un an, zic eu, bun, am ajuns anul acesta, așa cum spunea și în următoare, la sfârșitul anului. Și ansamblul Izvorașul ne-a urat, urătorul, ca în fiecare an, noi îi mulțumim, le punem la gând și lucrurile bune și lucrurile care sunt mai puțin bune și o încercăm să le facem pe toate bune, sper să reușim și la anul să nu mai fie așa critic, să-ți dea Dumnezeu sănătate, să ne vedem la anul, chila de rachiu și colacu, domn profesor Matache. Mulțumim pentru tot efortul dumneavoastră, dar în primul rând trebuie să le mulțumim lor, copiilor și dumneavoastră, părinților, pentru că suntem astăzi aici într-o zi atât de importantă și atât de frumoasă. Și sper din suflet să-i vedem la anul și la mulți ani, pentru că s-ai noștri și trebuie să-i petrim. Nu rămâne decât să le mulțumesc. Să-i mulțumesc domnului viceprimar, domnului secretar,
toți colegilor mei pentru un an bun, zic eu, și așteptăm măcar la anul să fie la fel ca ăsta, cel puțin, dacă nu mai bun, și eu zic, cred că o să fie și mai bun, și să ne vedem la anul, poate într-o altă conjunctură, poate o să scăpăm de problemele astea care sunt, poate o să ieșim, și asta depinde și de noi foarte mult. Vă mulțumesc și dumneavoastră și vă doresc un an cu sănătate, că asta e cel mai important. Și poate la anul ne-om vedea și mai sănătoși și mai voioși. Să aveți o trecere între an cât mai plăcută cu cei apropiați, să vă bucurați, să aveți tot ce e mai bun în casă la anul și la mulți ani! Da, vreau să mulțumesc și eu domnului profesor Matache pentru tot ce face. Dumneavoastră că sunteți prezenți, vă doresc un an nou cât mai bun, sărbători cu bine și să ne vedem cu bine la anul. Doamne ajută! Mulțumim frumos! Vreau să vă mulțumesc în primul rând că v-ați făcut timp și sunteți alături de noi, că fără dumneavoastră noi n-am fi pe scenă. Și uitați la băiatul ăsta, a fost elev, a jucat rolul de căpriță, căluț și a ajuns profesor și sper din tot sufletul să ajungă să conducă acest ansamblu, că noi luăm pe partea elaltă și de ce nu și primar, Doamne ajută! Și împreună cu dumneavoastră, dacă sunteți de acord, împreună cu elevii noștri, să facem o horă frumoasă în final. Mulțumesc! Mulțumesc, domn profesor! Să ajungă primar, să-mi vin și eu!